Stimați colegi, stimați oaspeții, bine ați venit în centrul de dializă Cahula companiei BP Dializa. În ziua de astăzi frumoasă, 18 septembrie, deci oficial, pornim centrul de dializă Cahul. Suntem foarte mulțumiți de ajutorul care ați depus dumneavoastră, fără suportul dumneavoastră, n-ar fi fost posibil de efectuat acest volum de lucrări și de pornit centrul de dializă Cahul a companiei BP Dializa. Foarte importantă și aș putea spune că esențială a fost și contribuția partenerului public, anume Institutul Medicinii de Urgență. Invit la discurs pe domnul Igor Curov, director medical a Institutului de Medicină Urgentă. Mulțumesc! Stimați colegi, onorată asistență, eu reprezint Institutul de Medicină Urgentă, cum ați auzit, domnul Petru, suntem parteneri publici în proiectul de parteneriat public-privat pentru dializă în Republica Moldova. Sunt fericit că sunt astăzi aici împreună, suntem împreună la lansarea oficială a centrului de dializă. Cunoașteți că noi deja colaborăm cu compania BP Dializa în perioada de timp, am reușit în perioada colaborării să deschidem un centru la Bălți pentru 200 de pacienți, un centru chiar în încinta Institutului nostru de Medicină Urgentă pentru 100 de pacienți cu condiții, cum se vedeți, condiții contemporane, cu utilaj contemporan, cu condiții confortabile, cu maximă siguranță pentru pacient. Niște condiții de excelență. Am vrut să vă spun că sunt convins că parteneriatul nostru public-privat putem numi un parteneriat cu succes, putem numi ca un parteneriat de exemplu, unde este o colaborare constructivă cu mediul privat și statul pentru a obține un scop principal, care cum ar fi sănătatea pacienților, cum ar fi satisfacția pacienților. Și pot numi într-adevăr un parteneriat pentru viață. Vă mulțumesc mult! Vă fericit cu atingerea scopului, cu deschiderea centrului la Cahul. Vă doresc în continuare succes în activitatea dumneavoastră. Vă mulțumesc mult pentru atenție! Succes! Vă mulțumim pentru un discurs foarte frumos și cald. Deci, dezvoltarea centrului și în genere rețelele de centre de dializă cronică ambulatorie în Republica Moldova n-ar fi fost posibilă fără colaborarea cu compania B. Braun și anume cu adică subsecțiunea ei, B. Braun Avitum din România. Deja, la momentul actual, avem în total aproape 140 de aparate de dializă în diferite centrele noastre. Toate sunt B. Braun. O pătrime din aparate de dializă sunt cu funcție de hemodefiltrare, care a fost introdusă de anul curent în toate centrele Cluj Moldova, inclusiv și centrul de dializă Cahul. Și suntem convinși de calitatea aparatajului și consumabililor produse de compania germană B. Braun. Și aș dori să invit pentru un discurs pe doamna Camelia Mândroiu, deci director de dezvoltare a companiei B. Braun Avitum, România. Sunt foarte bucuroasă să mă aflu alături de partenerii noștri de la BP Dializa la deschiderea celui de-al patrulea centru Republica Moldova și anume în orașul Cahul. La baza tuturor centrelor de dializă deschise de BP Dializa au stat calități ca și perseverență, tenacitate și în ultimul rând pasiune. Pasiune care a fost, care a avut la bază motorul în a oferi cât ori mai mulți pacienți cu insuficiență cronică renală un tratament de înaltă calitate. Ca de obicei și de fiecare dată, compania B. Braun a contribuit cu tehnologie și aparatură de ultimă generație, ceea ce a ridicat standardul de calitate al tratamentului, al actului medical, a îmbunătățit calitatea de viață a pacienților din această țară. Doresc să spun și cu mâna pe inimă că acest centru, ca și celelalte din Republica Moldova, sunt la fel de competitive ca orice centru de dializă
din Europa și nu numai, la nivel internațional. Suntem mândri și mulțumim pentru încrederea acordată și vă dorim succes în continuare. Vă mulțumim, doamna Camelia. Deci, în acest aspect, în genere, aș dori să menționez că în ultimul timp noi deschidem centre în Moldova cam cu aceeași viteză ca și în România. Adică un centru în România, un centru în Moldova. Da. Anul ăsta poate chiar o leacăm în trecut, că două centre în Moldova. Exact. Sperăm că pe viitor noi și menținem viteza și sigur pentru asta avem nevoie și colaborarea cu partenerii publici. Deci, în contextul dezvoltării rețelei centrelor de dializă din Republica Moldova, rețelei de centrul de dializă cronică ambulatorie, aș dori să invit să ofer cuvântul domnul Dmitrie Unufriciuc, director general al companiei BB Dializa. Bună ziua, stimați colegi, stimați parteneri, onorată asistență, reprezentanții mass-media. Odată cu deschiderea centrului de dializă din Cahul, compania BB Dializa a realizat probabil cea mai principală misiune a companiei, asigurarea la nivelul național cu serviciile de dializă de înaltă calitate tot pe întreg teritoriul Republicii Moldova. Împreună cu partenerul public și cel privat, noi am realizat scopul care a fost pus inițial în cadrul proiectului respectiv. Crearea locurilor libere pentru toți care au nevoie de dializă, acces liber și echilibru pentru toți pacienții respectiv. Suntem axați de nevoile pacienților, necesitățile lor stau la baza elaborării strategiei de dezvoltare a companiei BB Dializa. Noi am dorit, adică pacienții noștri și-au dorit să fie creat un centru de dializă mai aproape de casă, noi le-am oferit chiar mai mult. Centrul nostru este dotat cu cel mai performant echipament, echipamentele de ultimă generație, Vibraum, consumabile de dializă care utilizăm noi în procedurile de dializă sunt cu calitatea superioară, medicamentele de la producătorii recunoscuți, echipa medicală pregătită și instruită, toate acestea sunt puse la dispoziția pacientului. Este extrem de important și faptul că toți pacienții centrului de dializă din Cahul beneficiază și de asigurarea transportului absolut gratuit de la domiciliu până la centrul dializă și înapoi. Realizarea proiectului a fost posibilă grație aportului sau contribuției fiecare din părțile proiectului. Autoritățile publice, instituțiile medicale, medico-sanitare, partenerii noștri strategici B-Brown, producătorii și furnizorii medicamentelor și dispozitivelor medicale. Practica a arătat că acest parteneriat poate fi dezvoltat și în viitor, bazând pe interesele și necesitățile pacientului. Mulțumesc mult și doresc succes! Vă mulțumim pentru un discurs foarte frumos. Deci, în continuare, aș dori să menționez că astăzi suntem onorați de prezența domnului profesor habilitat, șef Catedra Urologie și Nefrologie Chirurgicală, domnul Adrian Tănase. Deci, persoana care, practic, putem să numim fondatorul specialității, atât în dializă, atât în transplant renal și în dezvoltare continuă a proiectului. Noi am simțit sprijinul domnului profesor din primele momente, deci din momentul adică creierii coietului de sarcini și implementarea fiecare pas care a fost indicat în acest coiet de sarcini. Deci noi cunoaștem domnul profesor că am îndeplinit cam undeva pe jumătate ceea ce dumneavoastră ați visat, dar sper că timp de câțiva ani va fi lucrul respectiv realizat și într-adevăr accesibilitatea serviciului o să crească până la nivel care este cunoscut și în țările europiene, simultan cu ameliorarea și calității serviciilor prestate. Vă invităm la un discurs. Bună ziua, stimați colegi! Iată că sunt prezent deja a patra oară la un eveniment la care, evident, am pus mâna și eu cândva. Deoarece în 2013, împreună cu domnul Petru Cepoida, am participat la studiul de fezabilitate care și-a pus un scop de a
implementa proiectul parteneriatul public-privat în Republica Moldova. Vreau să vă spun că eu cunosc foarte bine indicii de activitate și vreau pe scurt să vă spun că iată, în ultimii 4 ani, practic, destul de repede s-a dublat serviciul de dializă de Republica Moldova, atât prin numărul pacienților care beneficiază de acest tratament, iar numărul apalatelor a devenit și mai mult. Astăzi, în Republica Moldova, sunt peste 170 de mașini de dializă, cum le spunem noi, sau locuri de dializă, iar circa, 85% din pacienții care sunt tratați prin dializă sunt tratați în secțiile BB dializă. Care este situația Republicii Moldova astăzi comparativ cu vecinii noștri, cu Europa? Noi avem niște indici speciali care îi numim numărul de pacienți la 1 milion locuitori. Și dacă acum, câțiva ani în urmă, cifra aceasta era de 130-132 pacienți la 1 milion, iată că acum am trecut de 200 și împreună cu pacienții transplantați vom ajunge la 240-250 și mai avem nevoie de câțiva ani ca să fim și noi în rând cu țările Europei de Est, vă vorbesc. Poate am întrecut unele țări din zona care noi, fosta Uniunii Sovietice, am știut-o. Iar faptul că în fiecare an se deschid tot secții noi, care permit de a încadra în tratament tot mai mulți pacienți, aceasta este foarte important. Practic, astăzi nu se mai refuză, cum era cu 3-4 ani în urmă, un tratament specializat, lucru care pentru noi, specialiști, dar nu atât pentru noi, cât pentru populația Republicii Moldova, are o importanță extrem de mare. În legătură cu aceasta, vreau să felicit încă o dată colegii pentru acest succes și sper că ceea ce a fost cândva preconizat în studiul de fezabilitate, în sfârșit va veni și pentru alte localități, mă refer o parte din nordul Moldovei, est, sud-est, și atunci vom acoperi toată țara cu serviciile specializate în dializă. Cu această ocazie am adus și ultima noastră carte, aș ruga pe colegii, se află undeva aici, și am promis că o să vă fac cadou. Dumneavoastră încă nu sunteți în statistica istoriei serviciilor de urologie, dializă și transplant renal de Republica Moldova, editată în două limbi, în română și în engleză, cu autorii pe verso, dar ea a fost editată anul acesta și se spune că în perioada apropiată, deci serviciile de dializă se vor extinde și în alte regiuni. Vă rog, următoarea carte sper că va fi și centru din Cahul. Mulțumim, domnul profesor, pentru cuvinte foarte calde și eu cred că într-un an va fi deja 5 ani din pornirea primului centru și probabil va fi posibilitatea de a reedita cartea respectivă, de a include aici adresarea și la domnul director general, poate până la 7 centri. Am așa un mes. Deci, acum aș dori să spun câteva cuvinte despre centrul de dializă Cahul. Deci, ca tare activitatea noastră se bazează pe două piloane de bază. Asta este accesibilitatea serviciilor, adică toți pacienții care au nevoie de servicii de dializă trebuie să realizeze această nevoie. Deci, la momentul actual, centrele noastre beneficiază de servicii de dializă nu numai pacienți standard nefrologici, dar și pacienți diabetici cu multipatologii până la 35%, pacienții cu vârstnici, avem chiar la centru Chișinău 1, avem 4 octogenari, deja pacienți vârstă mai mult de 80 de ani, pacienții care suferă din neoplazie, care mai înainte au avut un acces restricționat la dializă. De asemenea, deci asta este calitatea dializii. Calitatea dializii, ea cuprinde administrarea nu numai dializa calitativă care este oferită de consumabile germane și aparatele de producție germană de ultima generație. Ea este asigurată și de un gamă de medicamente de care beneficiază pacienții noștri, care este la moment, pot să pun mâna la foc, fix aceeași de care beneficiază și pacienții din alte țări
țări din Europa, inclusiv preparatele simultane de eritropoiezică, eritropoietină, preparatele intravenoase de fier, inclusiv fixatorii de calciu bazați, fixatorii de fosfor bazați pe calciu și de alt tip, preparatele calcimimetice, tip de paricalcitol și toată gama de medicamente necesare pentru corecție a complicațiilor care ar putea să survină la pacienții în timpul dializei. De asemenea, pacienții primesc fiecare a treia dializă, dar nu gândim că pe viitor și mărim ponderea astfel de dializi, preparatele metabolice, adică toată gama de vitamine și niște preparate metabolice tip de L-carnitină. Deci fix acești beneficii sunt prestate, deci acești servicii sunt prestate și la pacienții care se află aici în Cahul. Deci la moment au fost transferați pacienții din centrul de dializă Chișinău 1, care cu vizită de ședință din sudul Republicii și pacienții din centrul de dializă Cahul parțial și Comrat parțial. De asemenea, capacitatea centrului este 16 aparate de dializă, ce presupune până la 100 de locuri de dializă, adică centrul actual o să are capacitatea încă pe câțiva ani înainte să cuprindă, să presteze servicii de dializă pentru toți pacienți care au nevoie. Dar este un partener care la fel este foarte important pentru noi, asta e persoana, adică partenerul care asigură infrastructura, funcționarea infrastructurii centrului, asta e reprezentanții puterii locale, deci ofer cuvântul domnului Nicolae Dandeș, primar al municipiului Cahul. Bună ziua, onorată asistență, stimați colegi. Pentru așa evenimente, bineînțeles, din partea municipalității, primul lucru este un mesaj sincer de mulțumire și recunoștință către cei care au făcut posibilă crearea acestui centru regional. Eu spun, sănătatea populației este cea mai importantă și fiecare instituție care capătă o formă adecvată, care capătă calitate prin ceea ce furnizează ca servicii, înseamnă mai mare siguranță pentru sănătatea cetățenilor noștri. Vă mulțumesc pentru că acest centru este deschis la Cahul, este un centru regional. Este o investiție enormă în, spuneam, în perspectivele acestor servicii pentru cetățeni, serviciile de dializă. Eu nu rămâne decât să dea Dumnezeu să fie populația noastră să fie sănătoasă, să aibă mai puțin cetățeni nevoie de aceste servicii, iar cei care, în virtutea împrejurărilor sau diferitor factori, au nevoie de aceste servicii, să se bucure de aceste servicii de calitate, de profesionalismul medicilor, echipa pe care am văzut-o aici împreună cu domnul director, deci este o echipă profesionistă de medici care își fac lucru cu dedicație și cu suflet și această atmosferă anume este cel mai important, siguranța și încrederea pacienților în medici, în dotarea tehnică, în tot ceea ce înseamnă o instituție medicală. Cred că, știți cum, sănătatea se ia în primul rând de la starea de spirit, de psihologie și asta cred că este factorul determinant. Felicitări pentru deschiderea acestui centru regional și spuneam încă o dată să dea Dumnezeu ca toate instituțiile care sunt create la noi în Cahul și în țară să corespundă acestor standarde, mă refer la dotarea tehnică, la resursele umane și, bineînțeles, accesibilitate pentru pacient și pentru cei care au nevoie de aceste servicii. În toate, felicitări și un mare mulțumesc din partea tuturor cahulenilor și a celor potențiali pacienți care vor beneficia de aceste servicii. Vă mulțumim frumos pentru o comunicare excelentă. Deci, acum vă invit la tăierea panglicii, la pornirea oficială a centrului de dializă din Cahul. Ce să împărțim cu ceilalți? Vă ținem așa. Aici. Da, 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 să ne mai mare. Puteți să faceți și pe aceasta. Da. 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 Da
acum vă invit la care opțiunile noi dispunem aici. Da? Deci, la intrare avem aici o mică teritoriu verticală, ce nu este demenajat cu oștinător, nou, dar care permite ridicarea de etaj a persoanelor cu dizabilități, cu probleme de deplasare. Este holul, deci, cu absolut tot este necesar. Deci, mai departe, partea de depozitară, panou electric. Mergem în continuare. Deci, avem administrator, vestiar pentru pacienți. Fiecare vestiar, el este standard, fiecare dulap este pentru doi pacienți. Deci, aici pacienții se schimbă și după ce s-au schimbat, deja vin în secție. Deci, ele sunt amenajate inclusiv și cu camerele sanitare, cu dușă. Este psiholog, la noi și arhivistul este pe o dată, pentru că locul de lucru a psiholog. Deci, avem vestiar personal, în continuare materiale curățenie, vestiarul bărbați. Aici este locul de muncă pentru medic șef și asistenta șefă. Deci, în continuare, deci partea mai importantă, de aici se începe zona curată, da? Deci, când, unde se efectuează manipulații medicale. Deci, rog frumos. Deci, sala de tratament. Deci, sala de tratament, ea este destinată pentru persoane care, adică sau vin în stare mai gravă și trebuie să aștepte dializă, sau după dializă, noi așteptăm jumătate de oră pentru stabilizarea stării pacienților. În cazul că dacă starea nu se stabilizează, avem contract cu urgența și pacientul este preluat și deja trimis conform sau în instituție conform de dirigență sau aici în centru, în stau renal capo. Deci centrul este amenajat cu tot aparatajul, inclusiv oxigenator, deci aparat de EKG, aparat monitor funcții vitale. Deci aici este posibilitatea, vedeți, posibilitatea de conectare încă un aparat. Asta e posibilitatea rezervată pentru cazuri când, mă rog, este nevoie într-un fel de urgență sau în cazul când pacientul trebuie să fie izolat de la alți pacienți, prin exemplu, cu tuberculos formă deschisă. Da, noi avem măști cu supapă, dar fix așa, deci pacientul la fel trebuie să fie izolat din partea alți pacienți. Și avem pentru urgențele, pentru intubarea, deci aspirator de secreții și avem defibrilatorul. Deci nu deja avem defibrilatorul, am avut deja 8 cazuri de defibrilare în instituțiile, toate instituțiile noastre, două cazuri am reușit să salvăm pacientul, ultima a fost sâmbătă trecută cu fibrilație ventriculară pacientului. Deci aici este deci cântarul adică de cumpărinie este că cunoscută, efectiv, deci pacienții cântăresc înainte de dializă și după dializă. Un mic area, așa spunem, pentru personal, bucătărie, da, în care personal poate să odihnească. Și cele lucruri cele foarte importante, astea sunt salile de tratament. Deci, pacienții sunt în serie de tratament, condițiile sunt fix aceeași ca și alte centre noastre. Iată, avem standard 128 de aparate de dializă, fix aceeași aparate, care sunt și în Chișinău 1, 2, la Băl, sunt și în centru de dializă Capul. Deci, pacienții sunt dumneavoastră vizualizați, toate aparatele sunt marcate, APS, este aici APS, sala fără pacienții, fără hepatită. Deci, noi am împărțit pacienții respectiv, ca să excludem la masă posibilitatea de infectare de la pacienți. Toate aparatele sunt infectate cu procedură de dializă, deci, conform regulamentelor internaționale, trebuie să le divizăm. Și noi am fost, compania noastră a fost prima care a început să practice lucrul respectiv în Republica Moldova. Și astfel, la noi, numărul de cazuri de hepatită este în descreștere, mai ales că sunt mulți pacienți care primesc tratament, grație programului Ministerului Sănătății. Și acum eu, în centrele, am mai mulți pacienți cu hepatită tratate față de pacienți fără hepatită. Deci, prin deosebire din România sau Europa, noi avem problemă foarte mare cu hepatită la pacienți dializați. În medie, pe centrele avem cu hepatită tratată 40%, ceea ce e foarte mult pentru România. Chiar în Moldova românească au până la 15%. Și problema cea mai mare a fost la Băl, de exemplu, a fost până la 75% pacienți cu hepatită. Noi evităm această problemă. Aparatul, cum vedeți, este cel mai nou. Deci, este ultima generație. Toate aparatele sunt înregistrate cu ecranele, da, touchscreen, care noi putem să operăm, să modificăm mai mulți parametri.
inclusiv parametrii de dializă, de exemplu, nivelul de natriu, asta ne permite să corecteze tensiunea pacientului care depinde direct de natriu. Deci nivelul de bicarbonat, care noi putem să modificăm în funcție de echilibru acidobazic pacientului, deci temperatura de dializă la fel putem să modificăm, care este viteza de dializat, la fel de la 400 până la 800 în funcție din necesitățile pacientului. La fel avem, iată, asta este un lucru proprietar pentru compania Vibram, care nu dispun de, acest lucru nu este prezent la alți producători, au lucruri similare, dar nu de felul ăsta. Fiindcă aici determină, printr-un detectosensor ultrasonografic, special nivel de urie la intrare și la ieșire. Și noi în timp real putem să determinăm cum se schimbă nivelul de urie. Adică 1 și 2 este ținta noastră, adică asta se înseamnă, dacă aici vedeți, asta e descreșterea nivelului de urie cu 70%, da? Vedem aici. Da? Se consideră că se 1 și 2 normal, adică scopul final și 70 aici trebuie să fie. Vedeți că întreci. Practic la toți pacienți se întrece. Viteza de flux în fistulă, durata de dializă vedeți 4 și 1,39, spre exemplu, aici varianta finală. Deci și viteza de dializă de dializat poate fi modificată în diferite astea. Este încă un lucru suplimentar, fiecare aparat este înregistrat de adică manșon și posibilitatea de măsurare a tensiunii arteriale, inclusiv în mod automat. Ceea ce e foarte comod pentru pacienții instabili, fiecare 10 sau 15 sau chiar 5 minute putem să măsurăm tensiunea. Am verificat și manual, chiar corespunde, dar corespundele, adică aici nu sunt întrebări. Deci asta într-adevăr micșorează volumul de lucru pentru asistenții medicali. De asemenea, aparatele sunt înregistrate cu sistemul ADMEA, care nu permite scoaterea mai mare volum de lichid care trebuie și permite asta de evita cazul de hipotensiune. Deci, la fel, deci, aparatajul mai bun și adică consumabile mai bune ne permit să schimbăm adică și un pic conduita pacienților. Că, după cum vedeți că se poate până la 3 litri, practic conform normativelor care sunt europene. Mai înainte, când pacientul venea nu 3 ori pe săptămână, care acum practic toți pacienții vin, deci mai înainte 2 ori pe săptămână, efectiv pacienții veneau cu 4, cu 5, cu 6 litri și veneau cu tensiunea foarte mare și la sfârșit chemam reanimare că a fost tensiunea foarte joasă. Acum noi putem să vedem aceste lucruri. Deci, la fel, un beneficiu față de aparatele precedente, noi avem bicarbonatul și acidul pregătite la nivel de uzină. Da? Ele sunt cu concentrație bine stabilite. Astfel, noi evităm multe cazuri de prurit și alte complicații intradialitice. La fel, noi ne bucurăm de mai multe variante de filtre. Deci, dacă la stat sunt 3 variante de filtre, noi avem actualmente... Noi avem actualmente 8 variante diferite. Avem filtrele low flux, avem filtrele high flux, adică cu flux înalt, și avem filtrele Xivonta, care reprezintă o membrană proprietară, care mai bine acționează ca membrana obișnuită a filtrelor de dializă. Și noi avem posibilitatea să individualizăm astfel tratamentul la fiecare pacient. De asemenea, aș dori să vă spun, iată aici avem tot aparatul din pleadă nouă, aparatul de hemodefiltrare. Noi chestionăm pacienții noștri fiecare 3 luni despre calitatea serviciilor prestate, despre aprecierea personalului nostru și despre, adică propuneri care le au. Deci anul trecut noi din propunerile pacienților am comasat următoarele, deci instalarea aparatelor de hemodefiltrare, deci am angajat să instalăm o patrime din toate aparatajele, în toate centrele, inclusiv centrele mai vechi, o patrime de aparat să fie cu hemodefiltrare. Și am adică aceste, acum în toate centrele, din 8, dacă avem standard sală, 8 aparate, avem câte 2 aparate cu hemodefiltrare. Într-adevăr, noi ca tare în Chișinău am avut 3 aparate și am pornit mai devreme, am învățat, am educat personalul și aici deja personalul a venit educat. Deci, care 3 luni noi deja din 1 iulie implementăm în toate centrele, 25% sunt dializii ca tare înlocute cu hemodefiltrare. Pot să vă spun, majoritatea pacienților sunt mai bine și conform rezultatelor analizelor este o evoluție pozitivă la pacienți, mai ales la nivel de fosfor, plus un lucru important pentru companie, așa să spunem așa, că nivelul de eritropoietină este în scădere în astfel de pacienți, adică ei mai ușor suportă dializa și mai puțin fac complicații. Ca viteză, vedeți că noi facem viteză mai mult de 300, trebuie să 360
sau 400, asta fiind în cazul hemodifer care se amestecă sângele pacientului cu un lichid special purificat și după cum vedeți aici este un filtru special care participă în procesul suplimentar a aerului. De asemenea, vedeți că la fel toate modificări, viteza de flux este 6 și la fel vedeți că curățirea merge bineșor la pacientul respectiv. Deci, aparatele sunt cu două pompe, la fel înzestrate. Suplimentar, eu aș dori să spun câteva cuvinte și despre medicamentele care primesc pacienții noștri. Deci, pacienții beneficiază de toată gama de medicamente care sunt în toate țările dezvoltate. Deci, într-adevăr, cum vedeți pacienții, doamna Camelie, când prima dată a văzut, deodată se vedea, da? Ei s-a fost suri la paleți, la față, da, acum exact. Vedeți, toți pacienții exact. Sunt roșu, da? Motivul este că pacienții nu au nicio limită la administrarea medicamentelor. Nu este așa, că noi nu avem, nu administrăm. Nu există. Fiindcă normativele care avem în companie și care se bazează pe standardele, care au fost compuse de domnul profesor de mult, de 9 ani în urmă, cred că să le reactualizăm, e că ne permit să asigurăm dializa la fix aceeași nivel, cum îi se face în România sau în țările străine. Deci pacienții beneficiază de preparatele eritropoietine, avem preparatul de hormon și avem preparatul de acțiune îndelungată Mircera. Da? Deci avem preparatele de fier intravenos, diferit, venofer, encifer, avem preparatele fixatori de fosfor care permit scăderea nivelului de fosfor în organism. Avem vitaminele, care o parte, adică fiecare a treia dializă, lui pacientul beneficiază de administrarea vitaminelor sau medicamentelor metabolice. La fel, deci, toți pacienții care doresc și care pot să vină 3 ori pe săptămână, noi chiar în sistem. Am și pacienții care efectuează a 4-a dializă pe săptămână, asta e pacienți cu sindrom cardiorenal care nu permite starea lor să scoate suficient lichid în 3 dialize. Adică limitele de care mai înainte au fost de numărul de dialize pe pacient, care a fost înainte de pornire partenerului public-privat, 21 pe Republica, noi în centrele noastre aproape 27. Adică noi, practic, dializa, noi nu putem să efectuăm 3 ori pe săptămână, pacienții după indicații medicale, adică dacă nu are o reacreditimină foarte mare. Și este încă un lucru important pentru centrul din Cahul, este un proiect pilot pentru organizarea transportării pacienților. Da? Noi transportăm toți pacienții din centru și în continuare am luat angajamentul că să le transportăm, nu numai că iată cum avem pacienții până la 20, dar cât și să fie și 100 de pacienți. Aceeași lucru noi încercăm să implementăm și pe parcurs și în alte centre din Republica Moldova. Deci aici, într-adevăr, pacienții sper că sunt satisfăcuți cu serviciul tur-retur, adică transportarea a pacienților. De asemenea, deci, la fel este un lucru important că pacienții beneficiază, ei beneficiază nu numai de tratamentul medicamentos, de asigurare de acces vascular, care noi asigurăm la pacienții, de exemplu, din 2017 le asigurăm cu două feluri de catetere permanente, că nu toți pacienți pot beneficia, adică să cumpere. Deci, la anul noi și mai multe variante de catetere. De asemenea, de la anul, noi să asigurăm pacienții cu așa preparat Sibilamer, asta este fixator de fosfor, spunem așa, din generația a doua, care se administrează și în cazul când fixatorul de fosfor obișnuiți nu acționează, suplimentar, noi să asigurăm pacienții noștri și cu doplerografie vaselor mâinilor, ce va facilita pentru dânsii formarea abcesului reușit și până la urmă succesul procedurii de dializă. De asemenea, în cadrul centrului, noi încercăm să creăm o situație plăcută și din punct de vedere, și comodă din punct de vedere psihologic, da? Deci, centrele noastre dispun de psiholog care se discută cu pacienții fiecare 3 luni. Noi, adică pacienții evoluează calitatea serviciilor prestate, ce este important, fiindcă fiecare este chestionare anonimă și pacientii până la urmă pun notă, da? La servicii medicale, servicii non-medicale, atitudinea personalului, scriu propunerile lor și apreciază nominal personalul fiecare centru. Și asta, la fel, contribuie deja la evaluarea și din partea administrației companiei. De asemenea, pacienții care sunt în centrele noastre beneficiază de alimentație conform regulamentelor internaționale. Colaborăm cu un nutriționist care a creat 15 meniuri diferite, adică avem pentru 4 luni de vară și septembrie avem 6 meniuri și pentru perioada rece anul avem 9 meniuri.
Adică fiecare săptămână meniurile se schimbă. Suplimentar, în secție este asigurat acces la internet, poate nu a fost atât de esențial mai înainte, acum toată lumea este cu tablete, cu smartphone și este important pentru pacienții. Și este asigurată televiziunea la pacienții, se face reglementar curățenie în centru, adică curațele ultraviolete, funcționează ventilația și încălzire. Deci, în caz de urgențele legate cu electricitate, avem generatorul care asigură funcționalitatea centrului în continuare. Deci, în continuare, aș dori să trec și mai așa. Aici avem ieșire în colegiu, aici încăperi tehnice. Eu aș dori să vă arăt. Aici este inginer, deci la fel, diferența, comparație cu instituțiile publice, permanent inginerul este prezent în centru. Indiferent, centru are 64 aparate, Chișinăunul 32 sau 16 aparate. Asta e un pic, a fost, cum englezii spun, culture shock pentru inginerii, că este prins în 3-4 locuri și niciodată nu găsește loc. La noi obligatoriu este. Aici domnul Golub are și funcție de administrator, care se proiește foarte bine și, după cum vedeți, aparatele, dacă ceva se defectează, pot fi aici reparate, deodată este acces la cercuit de apă. Adică, absolut tot instrumentariul care este nevoie pentru intervenția inginerului este prezent aici și avem și suplimentar și aparatele de schimb. Adică, dacă ceva se întâmplă cu aparatul de bază, noi nu trebuie să șterg inginerul să facă reparații, cum a fost mai înainte, da? Și pacienții, da, și pacienții lipseau, așa spunem, de serviciu în ziua respectivă. Și avem aici în stație tratare a apei. Domnul Rodo, vă spune mai da, domnul profesor, face curiect. E inima centru. Este inima centru. Exact. Deci el este aparatajul, iată, stația tratare, propriu-zisă, DVA. Și acolo noi avem rezervoarele de apă. Deci noi rezervoarele de apă la Chișinău s-a primit că nu am putut nici la primul, nici la al doilea centru. Iată, la Băs și la Capul avem rezervoarele de apă. Ei asigură efectuarea dializii aproximativ o tură jumătate. Dacă luăm câte 3 ori, ajunge 2 ture. Adică, practic, cel puțin putem să terminăm o tură dacă se întrebă octava prin mijlocul turii și încă o tură să efectuăm cu forțele proprie. Suplimentar avem contract prin care putem să livrăm apa aici și să asigurăm o dializă neîntreruptă, indiferent de situația cu apă în teritoriu. Da? Mulțumesc mult pentru atenție. Dacă sunt întrebări, eu sunt Interesant. Acolo stația DVA, germană, care nu-i cunoaște.